Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Chiar când părea că nimic nu ne poate surprinde mai mult în lumea celebrităților, o declarație neașteptată a dezlănțuit o furtună de emoții. Totul a început cu câteva cuvinte aparent inocente ale lui Melih Hezkaia, care au devenit în scurt timp declanșatorul unuia dintre cele mai bine păstrate secrete din lumea spectacolului. Nimeni nu și-a imaginat că, în spatele atâtor priviri subînțeles, tăceri calculate și aparențe măsurate, se ascunde o legătură mult mai puternică decât prietenia sau camaraderia actoricească. Halil Ibrahim și Slatir Coglu, protagoniștii eterni a mii de zvonuri, au fost în sfârșit expuși. Dar nu din cauza unei scurgeri de informații sau a unei indiscreții, ci din cauza unei mărturisiri care a luat pe toată lumea prin surprindere. Și lumea nu se poate opri din a vorbi despre asta. Revelația nu a venit împodobită cu artificii sau o conferință de presă repetată. A fost subtilă, aproape o șoaptă printre rânduri, ca și cum cineva ar arunca o bombă învelită în catifea. Melih, cu tonul ei calm, dar ferm, a spus o replică care a schimbat cursul tuturor lucrurilor. Ceea ce au ei nu este o poveste simplă. Și-au promis unul altuia în tăcere și deja și-au pecetluit dragostea departe de lumina reflectoarelor. Reacția a fost imediată. Publicul, încă uluit, a început să pună cap la cap piesele unui puzzle care se conturase de ani de zile. Ceea ce părea imposibil a devenit inevitabil adevărat. Și apoi, tăcerea protagoniștilor a vorbit mai tare decât 1000 de cuvinte. Ani de zile, fanii lui Halil Ibrahim și Slatir Coglu au visat la posibilitatea unei iubiri adevărate dincolo de platourile de filmare. Privirile intense, gesturile în afara camerei, zvonurile niciodată confirmate, toate făceau parte dintr-o narațiune care părea să alimenteze o iluzie colectivă. Dar de data aceasta, ficțiunea a fost depășită de realitate. Existența unei căsătorii secrete nu numai că alimentează acea iluzie, dar o face adevărată. Un adevăr care, departe de a fi dezamăgitor, a fost celebrat cu lacrimi, aplauze și o avalanșă de mesaje de dragoste. Pentru că, în adâncul sufletului, toată lumea se aștepta ca povestea să aibă un final atât de magic. Cel mai șocant lucru dintre toate este modul în care au reușit să o păstreze secretă. Într-o epocă în care fiecare pas este urmărit de camerele de filmat și fiecare respirație poate deveni titlu de ziar, Halil Ibrahim și Slatir Coglu au reușit să-și construiască povestea în umbră. Departe de lumina reflectoarelor, departe de zgomot. Într-o lume paralelă pe care doar ei au locuit-o o vreme, protejați de tăcere și complicitate. Nu au existat inele ostentative, nici fotografii scurse, nici indicii pe rețelele de socializare. Doar priviri înțelegătoare și o fidelitate față de intimitatea lor pe care acum toată lumea o aplaudă cu admirație. Ceea ce a spus Melih a fost confirmat indirect de atitudinea actorilor înșiși. Din momentul în care cuvintele au ieșit la iveală, nu au existat negări sau corecturi. Doar o serie de gesturi subtile care păreau să spună: nu mai este nimic de ascuns. Recentele lor apariții publice, odinioară distante, sunt acum mult mai calde. Îmbrățișările sunt mai lungi, zâmbetele mai deschise, iar tăcerile mult mai elocvente. Și, deși nu au spus da în fața camerelor de filmat, limbajul corpului lor vorbește de la sine. Publicul a reacționat ca și cum ar fi fost o nuntă adevărată. Rețelele de socializare au fost inundate de felicitări, montaje foto, videoclipuri editate de fani și chiar invitații aparent simbolice la o ceremonie pe care nu am văzut-o niciodată. Unii chiar susțin că au perceput schimbări în energia celuilalt de ceva vreme. Ca și cum dragostea, odată pecetluită în secret, ar începe inevitabil să se infiltreze în fiecare gest, în fiecare cuvânt. Emoția este atât de palpabilă încât pătrunde în mediul virtual.
un aer de sărbătoare, ca și cum am fi cu toții martorii unui miracol mult așteptat. Misterul din jurul ceremoniei a dat naștere la tot felul de teorii. Se vorbește despre o nuntă intimă într-un colț ascuns al coastei turcești, sub lună și cu foarte puțini martori. Alții își imaginează o uniune simbolică, fără documente, dar cu promisiuni reale, sub protecția propriilor convingeri. Adevărul este că detaliile rămân un secret bine păzit și poate că vor rămâne așa pentru totdeauna. Pentru că unele povești nu au nevoie de martori pentru a fi adevărate. Și există iubiri care cresc tocmai în tăcerea care le protejează. Ceea ce este clar este că această mărturisire a schimbat pentru totdeauna modul în care publicul îi percepe. Nu mai sunt doar parteneri de scenă sau vedete ale unui serial popular. Acum sunt un simbol al iubirii adevărate, al loialității, al curajului. Pentru că este nevoie de curaj să iubești în secret într-o lume care cere expunere constantă. Și cu atât mai mult, să menții acel secret fără a șovăi, fără a trăda măcar o dată pactul dintre două suflete. Această nouă etapă, deși dezvăluită abia recent, este deja trăită cu o ușurință dezarmantă. Ca și cum acum, după ce secretul a fost rupt, pot pur și simplu să respire ușurați. Nu există ipostaze sau spectacole în gesturile lor recente. Doar o nouă seninătate, o pace împărtășită care pare să învăluie ca o bulă de aer. Este genul de calm care poate fi atins doar atunci când cineva și-a găsit casa într-o altă ființă umană. Și asta, indiferent câtă faimă există, este ceva universal frumos. Cei mai romantici dintre noi speră deja la o nouă colaborare artistică între ei, acum cu sufletele lor și mai conectate. Se va reflecta această iubire pe ecran? Vom vedea o operă în care să poată afișa întregul adevăr pe care nu mai trebuie să-l ascundă. Nimic nu este confirmat, dar speranța este semănată. Și cunoscându-le istoria, nu ar fi surprinzător dacă arta i-ar aduce din nou împreună. De data aceasta, cu dragostea ca scenariu real. Ceea ce este interesant este cum o singură afirmație poate schimba percepția unor ani întregi. Melih nu a avut nevoie de mult pentru a deschide ușa către un adevăr care bătea la ușă de ceva vreme. A fost ca și cum ai aprinde o lumină într-o cameră pe care cu toții o simțeam, dar pe care nimeni nu îndrăznea să o privească. Și odată ce este aprinsă, nu mai există cale de întoarcere. Pentru că acum am văzut cu toții ce se ascundea în spatele cortinei. Și nimeni nu vrea să se stingă. Căsătoria secretă dintre Halil Ibrahim și Slatirkoglu nu mai este doar o știre, este o legendă în devenire. O poveste care, deși recent mărturisită, are rădăcini adânci. O poveste care îmbină romantismul, discreția, rebeliunea și tandrețea. O poveste care, ca toate lucrurile frumoase, și-a găsit momentul perfect pentru a înflori. Și deși a fost semănată în secret, acum aparține întregii lumi. Vor fi cei care critică, cei care se îndoiesc sau cei care cer dovezi. Dar pentru cei care cred în semne, gesturi și priviri, nu este nevoie de nimic mai mult. Pentru că dragostea, atunci când este adevărată, se manifestă chiar și în invizibil. Iar ceea ce au Halil Ibrahim și Slatirkoglu, dincolo de căsătorie sau hârtii, este tocmai asta. O conexiune care sfidează zgomotul și supraviețuiește în șoaptă. O dragoste care a îndrăznit să crească în secret. Și acum strălucește mai tare ca niciodată. Pascali